Detașamentul de pompieri Zalău marchează astăzi, 2 februarie 2025, un moment istoric, împlinirea a 85 de ani de la înființare. Este o ocazie specială pentru a celebra nu doar tradiția, dedicarea și profesionalismul pompierilor, ci și transformarea impresionantă a acestei subunități, care s-a adaptat constant la cerințele moderne. Înființat în anul 1940, detașamentul avea un efectiv de doar 11 militari, preluând dotarea tehnică de la pompierii civili ai orașului. Ei au pornit la drum cu resurse limitate: autospeciale cu rezervoare mici, motopompe manuale, echipamente simple și tehnici de intervenție de bază, care abia făceau față în lupta contra incendiilor. Astăzi, detașamentul de pompieri Zalău se mândrește cu o infrastructură modernizată și cu un efectiv de aproximativ 10 ori mai mare decât la înființare. În anii 40, o intervenție la incendiu putea dura ore întregi din cauza echipamentelor limitate. În prezent, noile autospeciale permit intervenții rapide, eficiente și sigure. Pompierii aveau pe vremuri uniforme din materiale de bază, fără protecție la temperaturi ridicate. Acum, fiecare pompier dispune de costume de intervenție rezistente la foc, sisteme de respirație autonome și echipamente de comunicații avansate. Modernizarea echipamentelor și a autospecialelor reprezintă un pas important în misiunea noastră de a proteja comunitatea. Comparând trecutul cu prezentul, este evident cum lucrurile au progresat, însă un aspect a rămas mereu constant: spiritul de sacrificiu și curajul pompierilor noștri.